Ăștia mă vor la răcoare, vor să-și facă damblare, nu satisfac panorame, ia 60 zile fără aer, află tot de la un fraier, nu te lăuda cu grame, ia Ăștia vor să mă destrame, muncesc pentru milioane, nu vorbesc cu oarecare, ia Nu ne concentrăm pe drame, schimb ne contactează dame, vor să apară pe ecrane, ia Mă caută pe la Dico, pic jos, cuib, nu zic tot, nici mor un stop la un ziploc, reload, alert după zero freezer. Cred că mi-au banii și arunc într-o valiză, îi duc până alte țări să vadă altă priză. Numărul 1, n-am nevoie de altă pizdă, nebună coaie ca mine plină de fiță. O lină în asta nu vorbim, e de miză. Fă-mi un cadou, nu mă trezi cu o surpriză. Când de o lună simt cum apucă o criză, oricât de grea e situația rezistă. Aici vorbim colosal, nu măcar clar, de cum sumele de monetar, ca pe car, caz rar, greutate coaie, știi cu car, sume mari ca la zar, și că sar